Gata, Victor, nu mai pot. Dacă nu mănânc măcar o bucată de pâine, voi cădea chiar aici și nu mă voi mai ridica. Doi bărbați fără vârstă, cu un aspect șifonat, se târau cu tristețe pe străzile dintr-un orășel mic. Îmbrăcați în rați, bărbatul și femeia simțeau o foame chinuitoare și abia își mai mișcau picioarele de oboseală. Susținând-o pe doamna obosită de sub cot, vagabondul îi șoptea cuvinte de mângâiere. Irina, draga mea, mai suportă puțin. Să te gândești, cu doar câteva zile în urmă am luat masa în cele mai bune restaurante din capitală, iar acum aș fi fericită cu o simplă pâine cu cârnați. Dar ce cârnați, acum aș mânca chiar și pateul cu care hrănim câinele nostru. Taci, draga mea, oprește-te. De la poveștile tale, mi se face foame. Uite, o să mă ardă o gaură în burtă. Nu vrei să mă chinui cu ulcer? Uite, ce-i acolo? Se pare că știu unde putem găsi o gustare ușoară. Ce? La gunoiul de lângă supermarket. Exact. Acolo scot adesea produse bune. Fii curajoasă, Irina. Mișcă-te. Mergem să luăm cina. Uf, ce expresii! Ai început să vorbești ca un adevărat vagabond. Cerșetoarea s-a încruntat, dar totuși a accelerat pasul. Irina nu a mințit. Cu adevărat, cu doar câteva zile în urmă, era o doamnă cu un aspect prezentabil, care trăia confortabil într-o vilă pompoasă, mobilată în stil baroc. Fiica lor, Iana, o studentă de 22 de ani, nu-i plăcea deloc acest stil. Prea solemn și pretențios. Pompa stilului sălilor de ceremonie ale Palatului Versailles din secolul al XVII-lea o irita pe Iana și chiar îi provoca un sentiment de rușine spaniolă pentru părinții ei. Ce să faci? Fata nu înțelege, nu a trăit niciodată în sărăcie. Viața nu i-a pus niciodată în față o alegere dificilă, să cumpere un pachet de gogoși ieftine sau o pâine cu chefir. I-a avut întotdeauna tot ce era mai bun și mai scump. În schimb, părinții Jeanei, Irina și Victor, au reușit să se ridice din cele mai joase, având ocazie în viața lor să cunoască atât sărăcia, cât și bogăția. Strângând o avere, le era foarte frică să o piardă. De aceea, au muncit constant pentru a-și multiplica finanțele. Dar știau și să cheltuie. Luxul ostentativ îi irita adesea pe cei din jur, ceea ce o făcea pe Irina să se întrebe de ce invidiază pe Victor. Până la urmă, tot ce am obținut a fost prin muncă. În tinerețe, Irina visa să devină actriță, dar părinții au insistat asupra unei profesii mai pământene, așa că a studiat contabilitate. A fost foarte util, deoarece când soțul ei a deschis propria firmă, toate problemele financiare au căzut pe umerii Irinei. Ea a făcut o treabă strălucită, iar în mare parte datorită ei, firma a prosperat. Cu timpul, Irina a delegat responsabilitățile sale unui manager, realizând că nu reușește să facă multe din cauza muncii. Cu toate acestea, ea a fost întotdeauna prezentă la încheierea contractelor, l-a însoțit pe soțul ei la întâlnirile cu partenerii și în obositoarele călătorii de afaceri în străinătate. Uimitor, dar după aproape 25 de ani de căsnicie, soțul și soția nu s-au plictisit unul de celălalt. Și, deoarece se apropia data aniversării lor de argint, au decis să sărbătorească acest eveniment cu o mare festivitate. Apropierea datei provoca panică în Iana, fiica lor. Fata nu putea să se gândească la ce să le ofere părinților ei, pentru că aveau deja totul. Și voia să facă un cadou memorabil și cu semnificație. Ce să le ofer? S-a gândit Iana, suspinând în timp ce stătea la restaurant cu prietenul ei, Constantin. Trebuie să găsesc ceva neobișnuit. Aplecându-se pe spătarul scaunului moale, fata a privit în jurul restaurantului, ca și cum ideea pentru cadou ar fi fost undeva pe tavan sau s-ar fi ascuns pe bar printre pahare. Dar nu. Nicio inspirație, nicio idee. Nu știu. A dat din cap Constantin. Poate, niște pahare. Iana a ridicat ochii. Constantin, ce pahare? Mama mea are 1.000.000 de pahare. Se vor pierde printre celelalte. Poate ai și alte idei. Iana era sincer îndrăgostită de Constantin, deși el nu era din cercul ei. Un băiat venit din altă parte, care lucra la compania tatălui ei. Câștiga bine,
iar familia lui deținea un mic restaurant pe marginea drumului într-un orășel mic. Desigur, Ian ar fi putut găsi o partidă mai avantajoasă, dar feii bogaților o plictiseau. Părinții nu s-au opus relației, pentru că știau bine că nu toți se nasc bogați. Iana, poate părinții tăi au visat la ceva de mult, continua Constantin. Ian a ridicat din nou ochii și a suspinat obosit. Mama mea a încetat să viseze când și-a cumpărat o geantă incrustată cu diamante, cu închizători și fermoare din aur. Știi cât costă? Corect. Mai bine să nu știi. Îmi amintesc că atunci a venit cu un pachet mare de marcă, a scos din el o cutie, a desfăcut-o, apoi a desfăcut hârtia foșnitoare, din care a apărut acea geantă de culoare perlată. Mama a pus geanta pe masa lustruită din lemn de trandafir, s-a așezat în fața ei și a suspinat. Știi, mi-a spus ea, nu simt nimic. Nicio bucurie. M-am bucurat când am făcut achiziția. Chiar m-a strâns puțin în interior când am realizat că pot da atâția bani pe o geantă. Dar, de fapt, nu simt nicio bucurie. Ei bine, geanta e geantă. Probabil că nu mai vreau nimic și nu știu ce să mai visez. Ian a suspinat din nou și a continuat. Nu te gândi că mă plâng. Mama este fericită. Îi place familia noastră, iar afacerea noastră este, de asemenea, bună. Totul este minunat. Știi, toți cunoscuții noștri au reușit să divorțeze de mai multe ori, iar dacă cineva trăiește în căsătorie de 25 de ani, atunci exclusiv din cauza contractului de căsătorie. La părinții mei, totul este adevărat. Ei merg prin viață mână în mână. Aș vrea și eu așa, a adăugat ea, aruncând o privire jucăușă către Constantin. Ca să fim noi doi, ea și eu am o idee, a întrerupt-o tânărul. Iana și-a făcut buzele, dar a tăcut. Dă-le un tur de vagabonzi. Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, a propus Constantin. Ce? Iana a ridicat sprâncenele. Acum îți voi spune. Tânărul s-a entuziasmat, văzând că a surprins și intrigat fata. Recent, mi-au dat o broșură. În general, este o distracție pentru oamenii bogați, care au totul și nu mai pot fi surprinși. Participarea, de altfel, nu este ieftină, dar la sfârșit se oferă un premiu în bani. Înțeleg că pentru părinții tăi banii nu sunt deloc importanți, nu-i vei interesa cu asta. De ce nu? A întrerupt-o Iana. Tata este destul de jucăuș, merge chiar și la hipodrom uneori. Oh, vezi, s-a bucurat Constantin și a scos un pliant din buzunar. Uite, vezi, asta este. Citește, cred că ți va plăcea. Cu aceste cuvinte, el i-a dat Jeanei un pliant, care era decorat în nuanțe destul de întunecate. Pe partea din față era o imagine a unei clădiri abandonate. O imagine apăsătoare, Iana s-a încruntat. Dar este doar o glumă, citește ce este scris, nu s-a oprit Constantin. Iana a privit din nou pliantul cu neîncredere. Așa, colectivul nostru a fost creat pentru a modela și a pune în aplicare diverse situații de divertisment, scene teatrale și producții de viață. Situațiile presupuse pot fi pozitive, negative, bune sau rele, totul depinde de efectul dorit și de starea psihologică a clientului. Nu există restricții geografice. Iana s-a desprins de pliant și l-a privit pe Constantin. Ce este asta? Da, citește, a spus tânărul cu entuziasm. Bine. Vei putea încerca o nouă viață, să te îmbraci în pielea oricărei persoane sau personaj, să trăiești în mahalalele din Mumbai, să te plimbi pe câmpurile minate din Cambodgia, să vizitezi cele mai bogate, cele mai sărace și cele mai neașteptate locuri de pe glob, sau să pierzi totul în propria țară și să experimentezi ce înseamnă să te afli la fund, mergând într-un tur de vagabonzi. Iana și-a lărgit ochii. Constantin, sunt ei normali? Perfect. A dat din cap Constantin cu bucurie. Înțelegi, este o distracție pentru cei care au totul, ca părinții tăi. Dar au frica de a rămâne fără nimic. Uite, vezi. Constantin a desfăcut pliantul pe pagina dorită și, arătând cu degetul în text, a citit într-un mod aproape poetic.
dacă ți este frică să-ți pierzi toți banii, atunci această practică te va vindeca de frica de a rămâne fără nimic, de fobii și de faliment. Este cea mai bună terapie psihologică pentru tine. Fiecare participant primește la sfârșit un cadou memorabil. Nu, Constantin, nu înțeleg nimic, a întrerupt-o Iana. Cred că este o prostie. Mai bine niște pahare. Ce? Chiar nu înțelegi? Este o tendință la modă, populară printre mulți bogați. Turismul de groază. În general, părinții tăi se îmbracă în vagabonzi și trăiesc așa câteva zile. Un tur de supraviețuire. Grozav, nu? Nu, Constantin, nu. Ești sănătos. Nu vor accepta așa ceva. Se vor supăra. Iana, a zâmbit Constantin, crede-mă, acesta este cel mai bun cadou pe care îl poți oferi. De unde e această reclamă? Cât costă? Mi se pare o firmă dubioasă, continua Iana să se îndoiască. Crede-mă, nu-ți va spune nimic cine mi-a dat-o. Dar oamenii sunt de încredere. Lucrează cu oameni foarte înstăriți prin intermediul recomandărilor. Reclama la televizor sau pe internet nu le este necesară, pentru că oricum, la serviciile lor, pot apela doar câțiva. Dar ai noroc, draga mea. Îți voi da acest certificat complet gratuit. Constantin a scos din nou un plic din buzunar. În interior era o vizită, pe care era fotografia aceleași clădiri abandonate, ca și pe pliant. Ce este asta? S-a mirat Iana. Aceasta este cartea de vizită cu adresa primei locații. De aici începe turul. Uite, pe partea din spate este adresa. Hașme. Din câte mă amintesc, acolo sunt birouri obișnuite. Exact. Totul începe cu o instruire. De asemenea, cu semnarea unui acord. Toate documentele sunt semnate cu un avocat. Deci, aceasta este prima destinație. Și apoi unde? A întrebat Iana. Dar asta nu știu, a ridicat din numeri Constantin. Este un secret comercial. Bine, Constantin, mulțumesc pentru sfat, dar probabil că nu, a spus Iana și, trimițând cartea de vizită înapoi în plic, a împins-o puțin cu degetele spre băiat. În răspuns, Constantin a împins plicul de la el cu aceeași mișcare. Dragă, ia-le pur și simplu și du-le acasă, apoi decizi. Ei bine, dacă nu, atunci nu insist. Nu, Constantin, este o prostie totală. Poate că niște miliardari excentrici ar accepta o astfel de distracție, dar cu siguranță nu este pentru părinții mei. Ce să faci? Cum vrei, a suspinat Constantin, dezamăgit, și a pus plicul în buzunarul interior al costumului său de afaceri. Prânzul meu se termină. Cred că voi pleca. Voi cere nota de plată de la chelner. Nu trebuie, voi mai sta și voi plăti tot, nu te îngrijora pentru nota de plată. Te iubesc. A zâmbit Iana cu bâlândețe și l-a sărutat pe logodnic pe obraz. Câteva zile, fata s-a frământat gândindu-se ce cadou să le facă părinților pentru aniversare. Plănuiau să sărbătorească cu mare fast, iar de la Iana se aștepta un discurs solemn, ca de la singura fiică. În timpul discursului solemn, i-ar trebui să le ofere părinților cadoul și să nu se facă de rușine în fața invitaților, iar mai bine, să-i surprindă, să le eclipseze cadourile cu al ei. Dar ce poate oferi? Ceva care să-i lase pe toți fără cuvinte, nu doar să-și exprime dragostea, ci și să producă un fior. Data aniversară s-a apropiat fără să-și dea seama. În casă s-a organizat o seară festivă, bufetul festiv era în plină desfășurare. Oaspeți îmbrăcați elegant se plimbau prin sală, sorbind băuturi de elită, discutând cu solemnitate, râzând forțat. Unii dintre ei aveau zâmbete atât de false, încât părea că obrazile erau strânși de un spasm. Iana, într-o rochie elegantă, s-a îndreptat spre centru pentru a le oferi părinților cadoul. Astăzi erau deosebit de fericiți. Întreaga seară zâmbeau, iar mama părea să strălucească de bucurie. Și așa, în această seară solemnă vreau să vă ofer acest cadou modest,
dar memorabil. A încheiat Iana discursul solemn și a înmânat mamei o cutie grea din catifea. O, ce este asta? A întrebat Irina, intrigată, deschizând capacul. Ce minunăție! Pahare! Nu pahare, mamă, ci cupe. A corectat-o Iana, rușinată, aruncând o privire supărată către Constantin, care nu a putut să-și stăpânească un zâmbet hidos. Ce frumoase, fetița mea! A aprobat Victor. Fabricate la comandă, special pentru data voastră, a precizat Iana. Ce bine, să le punem pe masă, lângă celelalte cadouri. Le vom lua mai târziu. Mulțumesc din nou, fetița mea. Un cadou foarte interesant, memorabil. A mulțumit Irina și a sărutat-o pe fiică. Iana a suspinat ușurată și s-a retras într-o parte, lăsând loc altor oaspeți care voiau să-i felicite pe gazdele serii. Totuși pahare? A întrebat Constantin cu un zâmbet, când Iana s-a aflat lângă el. Nu pahare, ci cupe, a murmurat Iana. Un cadou normal. Vom vedea ce vei oferi. Sau ai decis să nu te complici? Oh, te înșeli. Eu doar aștept momentul potrivit, a răspuns Constantin cu mândrie. Mă voi duce să iau ceva din aperitive, a spus Iana, lăsând băiatul singur. El nu părea deloc deranjat. Printre bogați se simțea ca peștele în apă. Irina și Victor discutau cu oaspeții, care îi bombardau cu întrebări și felicitări. Soțul și soția abia reușeau să răspundă. Vă mulțumim. Vă mulțumim pentru felicitări. Oh, ce drăguț, ce plăcut. Și voi arătați minunat. Unde vom merge în vacanță? Ei bine, aceasta este o întrebare complicată. Am fost deja peste tot. Vrem ceva neobișnuit, ceva picant, vrem aventuri. Poate că am înnebunit, dar da, într-adevăr ne lipsesc emoțiile. Știți, cadoul meu modest va oferi exact aceste emoții. Iana a auzit vocea lui Constantin și s-a întors. Tânărul stătea lângă părinții ei și le întindea pliantul cu plicul, în care, cum știa Iana, se afla cartea de vizită. Nu, doar nu asta, s-a gândit fata. A făcut o față înfricoșată, încercând să-l facă pe Constantin să observe, pentru a-l determina telepatic să se îndepărteze de părinții ei și să nu le ofere niciun plic. Dar Constantin era indiferent la mesajele ei energetice. Ce este asta? A întrebat Irina cu uimire. Este un tur de vagabonzi, a răspuns Constantin cu bucurie. Printre oaspeți, cineva a râs deschis. Iana nu a mai putut suporta și s-a grăbit să salveze situația. Nu râdeți degeaba, a răspuns Constantin fără nicio umbră de rușine. Este un joc de elită, dar nu oricine are acces la el. Aici nu se poate fără relații. Chiar și cu bani, nu întotdeauna poți cumpăra un certificat. Și nu este de mirare. Jocul este un adevărat exclusiv, o încântare. Oferă noi impresii, iar exact asta vă lipsește. Timp de câteva zile, vă veți transforma în vagabonzi și veți trăi ca ei, fără bani, fără telefon. Astfel de impresii nimeni nu vă va oferi. Numai acest joc. Scuzați-mă, se pare că Constantin s-a obosit. Tata, îl supraîncarci la muncă, nu-i așa? A glumit Iana, apucându-le pe Constantin de mână și încercând să-l ducă departe. Nu a mai simțit o astfel de rușine de mult timp. De ce nu, Iana, ne interesează foarte mult, a răspuns tatăl. Pentru secundă, Iana a crezut că tatăl a spus asta din politețe, pur și simplu nu voia să-l supere pe logodnicul fiicei. Dar curând și-a dat seama că vorbește foarte serios. Da, Iana, ne interesează cu adevărat. Niciodată nu am auzit de așa ceva, a exclamat Irina cu entuziasm, primind plicul din mâinile viitorului ginere. Victor, se pare că exact asta ne trebuie. Noi, desigur, nu am fost și nu vom fi vagabonzi, sper, dar cu siguranță acestea sunt temerile noastre ascunse. Ne temem să ne pierdem bunurile. Vom trăi această situație și vom înțelege că nu este mortală. Ne va face mai puternici, ne va vindeca de fobii și, în același timp,
vom obține impresii pentru toată viața. Dragule, Constantin, acesta este cel mai neobișnuit cadou de astăzi. Chiar dacă nu ești fiul nostru, ne înțelegi ca nimeni altcineva. Lasă-mă să te îmbrățișez, a spus Irina, ștergându-și o lacrimă și îmbrățișându-le sincer pe Constantin. Vezi, i-a spus tânărul Jeanei, când au ieșit împreună în grădină să stea în foișor și să respire aerul. Și tu spuneai. Apropo, ideea de a oferi pahare a fost tot a mea, i-a amintit el cu ironie. Sunt nevoită să recunosc că ai avut dreptate, Constantin. Și nu pahare, ci cupe. Dar că le va plăcea atât de mult bomștur, nu mă așteptam, îți spun sincer. Ah, nu trebuie să mulțumești, a făcut Constantin cu mâna, deși părea că nu erau. Nu fi răutăcioasă. Mulțumesc că ai făcut părinții mei fericiți. Sper că le va plăcea totul. Cu siguranță le va plăcea. Vei vedea. Sunt sigur că această aventură le va schimba viața, a promis Constantin. Irina și Victor au decis să nu amâne pentru mult timp a doua lună de miere. Nu mai puteau de nerăbdare să se distreze și să se amuze. Nu se îngrijorau de afacerile firmei în timpul absenței lor, deoarece aveau un manager de încredere, Eugen, căruia îi încredințau totul. Eugen avea puțin peste 40 de ani. Lucra de mult timp în firma lor și de mai multe ori a ajutat să salveze compania de o catastrofă financiară, când pe piață apărea o nouă criză. Era greu de găsit o persoană mai de încredere. Așa că Irina și Victor puteau rămâne liniștiți, fără telefon mobil timp de câteva zile. Și tocmai asta cerea jocul. Au aflat despre această condiție când au ajuns la biroul de la adresa indicată în pliant. Biroul companiei cu un nume ridicol, Ivan și Maria, arăta solid. Toți angajații păreau să fie dintr-o agenție de modele. De precauție, cuplul căsătorit a adus cu ei un avocat, care trebuia să citească toate contractele, pentru a nu fi vreo capcană. Iana și Constantin au fost, de asemenea, prezenți, deoarece ceea ce se întâmpla era extrem de interesant pentru ei. Deci, cine dintre voi este participant? A întrebat o angajată drăguță, strălucind cu un zâmbet orbitor. Noi, au răspuns Irina și Victor. Bine ați venit! A zâmbit și mai larg fata. Va trebui să completați niște formulare și să semnați câteva documente, după care jocul va începe imediat. Sunteți pregătiți? Da, suntem pregătiți, a răspuns Victor, zâmbind fetiței drăguțe. Irina știa că soțul ei nu va merge mai departe de plăcerea vizuală, așa că a privit totul cu calm, ca și cum el admira statuile dintr-un muzeu de artă antică. Atunci să trecem la formalități. Aveți avocatul vostru? Da, a răspuns din nou cu zâmbet Victor, fără a-și lua ochii de la fată. Acesta este Dima. El va examina toate documentele. Un bărbat robust, chel și îmbrăcat în costum de afaceri, s-a ridicat din scaun și a luat hârtiile din mâinile asistentei. Am nevoie de puțin timp. Unde aveți un birou liber aici? A întrebat el. Vă rog, așezați-vă acolo. Acolo nu vă va deranja nimeni, a indicat fata cu mâna. Apoi s-a întors din nou către clienți. Haideți să mergem cu mine. Vă voi da formularele. Irina se temea că formularele vor fi lungi, dar lista întrebărilor s-a dovedit a fi destul de moderată. Totuși, unele întrebări păreau să fie luate din reviste de psihologie pentru femei. Acest lucru l-a scos puțin din sărite pe Victor, iar o parte din puncte le-a completat la întâmplare. În schimb, Irina a verificat totul cu atenție, încercând să ofere răspunsuri cât mai adevărate și echilibrate. Ce voi alege la micul dejun, piersici sau mere? O întrebare ciudată, deoarece dimineața prefer să nu mănânc fructe, ele îmi provoacă arsuri. Și cum să răspund? Nu știu, Irina, întrebări stupide. Scrie piersici. Știi că psihologii pot spune multe despre o persoană pe baza acestor teste. Vreau ca rezultatul să fie cât mai adevărat. Poate că de asta depind concursurile. Ce concursuri, Ir? S-a lovit Victor cu palma în frunte. Ei bine, nu știu ce au pregătit pentru noi, dar intenționez să le câștig pe toate și să obțin premiul cel mare,
a declarat Irina cu entuziasm. Uite, Iana, vezi, iar tu spuneai că tatăl tău este jucăuș, iar mama ta a intrat în febra asta. Vrea să câștige toate premiile, a zâmbit Constantin, care a intrat să verifice cum se descurcă viitorul său socru și soacră. Când au terminat cu testele psihologice, Irina și Victor au părăsit în sfârșit camera care le fusese rezervată. Ștergându-și sudoarea de pe frunte, Victor a exprimat speranța că toate întrebările s-au terminat și că pot începe distracțiile promise. Dar nu a fost așa. Fata zâmbitoare a anunțat că jocul va începe în curând, dar înainte de asta trebuie să semneze câteva hârtii. Înțelegeți, noi ne ocupăm cu imersiunea totală. Vă vom îmbrăca în săraci, vă vom lua telefonul și banii. Dar pentru un realism mai mare, vom juca o scenă, în timpul căreia veți transfera toate bunurile voastre pe numele unui creditor. Ce creditor? S-a revoltat Victor, fără a-i permite fetei să termine. Oh, ei bine, ce faceți? Nu este nimic serios, a grăbit să-l asigure fata. Pur și simplu, povestea începe cu faptul că vă informăm că sunteți falimentari și trebuie să transferați bunurile voastre pe o entitate juridică. Dar este doar un joc. Un spectacol. Victor Alexandrovici, trebuie să menționez că am citit documentele. În contract totul este transparent. Într-adevăr, toate bunurile dumneavoastră vor fi transferate firmei Ivanda Maria, dar aceasta este o firmă fictivă, care în realitate nu există. Nu vă expuneți în niciun fel bunurile la risc. Totul acesta nu este real. Este o iluzie. Ștampile, formulare notariale, chiar și hârtie cu stema toate sunt iluzorii. Ei bine, a spus Victor cu neîncredere, atunci voi pune o semnătură falsă. Este doar un joc, nu-i așa? Fata a zâmbit din nou. Fără îndoială, aveți dreptate, dar atunci nu veți crede în ceea ce se întâmplă. Credeți-mă, semnătura dumneavoastră, chiar și cea adevărată pe formularele de jucărie, nu va avea nicio putere. Chiar așa este. A întrebat Victor, întorcându-se către Dima, iar când acesta a dat din cap afirmativ, a răspuns. Bine, acceptăm regulile jocului dumneavoastră, deși nu-mi place. Nu trebuie să vă faceți crizi, Victor Sanic, a zâmbit Dima. Am verificat totul cu atenție. Oamenii sunt cinstiți. Atunci să mergem într-un birou separat, să semnăm toate documentele. Și acolo va începe jocul. Victor și Irina au intrat în birou, unde stăteau doi bărbați serioși în costume. Aceștia nu l-au salutat pe Victor și Irina, ceea ce a enervat-o pe aceasta din urmă. Dar a decis să nu le facă observație, căci așa, probabil, era gândit în joc. La masă stătea o doamnă de statură plină, de peste 50 de ani, cu o coafură înaltă, obraje de bulldog și o privire plină de dispreț. Așadar, m-am familiarizat cu situația dumneavoastră. Ignorând salutul, a început femeia. Îmi pare rău, dar pentru datoria neachitată la timp, sunteți obligați să transferați toate bunurile dumneavoastră firmei Ivan de Maria. Îmi pare foarte rău, dar de acum sunteți falimentari. Nu-ți pare rău deloc. Minți, s-a gândit Ira, dar a decis să se facă că o crede pe femeie și a afișat o expresie de tristețe pe față. Semnați. Aici și aici, a spus femeia, arătând locul pentru semnătură. Scrâșnind din dinți de indignare, Victor a luat pixul. Irina a decis pentru o clipă că s-a răzgândit să joace, atât de atent se uita la fiecare literă, atât de mult a eitat să lasă un semn. În cele din urmă, a lăsat pe hârtie o semnătură mare și, cu o voce iritată, a întrebat. Acum e totul. Începem jocul? Sau mai sunt și alte detalii? Sincer, mă așteptam să fie mai distractiv. Ce joc? A intervenit brusc unul dintre bărbații din birou. Nu este niciun joc. Acum sunteți falimentari. Nu aveți nimic. Chiar și telefonul și portofelul vă aparțin nouă. Chiar și hainele dumneavoastră scumpe. Iar costumul dumneavoastră de ceremonie, iată-le, în această geantă. Bărbatul a dat din cap spre geantă, iar fata, winking la Victor, care fierbea de indignare,
S-a apropiat de ea și a desfăcut fermoarul. Vă rog, îmbrăcați-vă. Irina s-a apropiat de geantă și a scos de acolo un trenc șifonat și murdar. Ce groaznic! Mirosul este atât de neplăcut, a strâmbat din nas femeia. Nu vă faceți crizi, este doar un joc. Mantaua a fost murdărită intenționat, pentru credibilitate, a șoptit fata. Elia, a strigat al doilea bărbat, care până atunci tăcea, nu strică atmosfera. Totul trebuie să fie credibil. Ei trebuie să creadă. Oh, îmi pare rău, a spus fata, rușinată. Da, credem. Ce poate fi mai realist? A murmurat Irina, plângând. Cred că mai putem renunța, a sugerat Victor, privind cu dezgust la haina zdrențuită care a fost dată. Nu, a declarat Irina hotărât. Aceasta este cea mai nebunească decizie la care am fost vreodată de acord. Nu voi urca pe Everest, nu voi sări cu parașuta, dar vreau să simt un val de adrenalină. Aceasta este cea mai bună opțiune și voi merge până la capăt, iar tu, cum vrei. Nu te voi lăsa, știi bine, a suspinat Victor. Și unde ne vom schimba? Acolo este un paravan, a arătat Elia. Când Victor și Irina au fost gata, au ieșit la Constantin și Ana. Aceștia nu au recunoscut cuplul de bogați. Erau îmbrăcați în zdrențe, iar pe cap aveau peruci murdare și încălcite, deci destul de credibile. Ce groaznic! Ce s-a întâmplat cu voi? A întrebat Iana, șocată. Acum suntem falimentari. Am pierdut totul, a plâns Irina înapoi. Cum adică falimentari? Sunteți serioși? S-a speriat Iana. Proastă. Este doar un joc, a zâmbit Constantin și, făcând o față îngrijorată, a întrebat, întorcându-se către Victor. Victor Sanic, spuneți-mi, pot salva situația? Victor părea că a pierdut cheful de a juca, așa că Irina a răspuns în locul lui. Nu mai este nimic de reparat, așa că suntem nevoiți să părăsim orașul și să rătăcim undeva în pustietate. Nu exagera, a murmurat Victor, iritat. Nu-i plăceau glumele legate de firma lui, care era creația lui și pe care o crescuse dintr-o mică afacere cu un singur angajat. Așadar, condițiile în care, chiar și în glumă, a transferat toate bunurile sale unei entități juridice necunoscute, deloc nu l-au amuzat, ci dimpotrivă, l-au iritat. Nu-i mai plăcea să joace, mai ales când i-au luat telefoanele, portofelele și le-au pus în safe. Nu vă temeți. Totul este sigur. Nimeni nu va atinge lucrurile dumneavoastră, a asigurat Elia. Acum vă vom da măști pentru somn, pe care le veți pune pe ochi, pentru a nu vedea unde vă ducem. Va dura aproximativ câteva ore. Vă spun din start că la destinație sunt camere. Nu încercați să le găsiți. Sunt foarte mici și bine camuflate. Brățările de pe mâinile dumneavoastră nu sunt doar din plastic. Ele vă monitorizează pulsul și tensiunea. Toate aceste date ne vor fi transmise, pentru a putea controla pulsul și tensiunea dumneavoastră și, dacă este necesar, să vă scoatem din joc. De asemenea, consider că este necesar să vă avertizez că printre oamenii pe care îi veți întâlni vor fi multe persoane sub acoperire, adică actori, animatorii noștri. Aceștia sunt introduși în joc pentru o mai mare credibilitate și dinamică, nu trebuie să vă fie frică de ei. Totuși, dacă ceva nu merge bine, dacă simțiți o anxietate puternică, jocul poate fi oprit. Pentru aceasta trebuie să spuneți tare și clar râs de ratonumet. Credeți-mă, vă vom auzi, iar jocul va fi oprit imediat. De ce râs de ratonumet? De ce nu, de exemplu, a galbene sau safire albastre? A strâmbat din nas Irina. Probabilitatea de a pronunța accidental parola trebuie să fie redusă la minimum. A ridicat din umeri Elia. Și care este premiul cel mare? A întrebat Victor, morocănos. Asta este un secret. Vei afla totul la final. Prima sarcină este să găsiți de mâncare. Puteți cere cuiva să o găsească și chiar să o furați. Este treaba voastră. A doua sarcină este să vă găsiți un loc de dormit.
Asta este mai complicat. Iar a treia o voi da mai târziu, a zâmbit Elia. Spuneți adio rudelor și să mergem la mașină. Iana și-a îmbrățișat mama, apoi pe tatăl ei și a condus la mașină. Era oarecum neliniștitor. Ceea ce se întâmpla îi se părea ciudat. Un fel de quest sălbatic. Atât de multe bătăi de cap, atât de multă pompa, se gândea Iana, când mergea acasă cu Constantin. Da, nici eu nu mă așteptam ca totul să fie atât de serios. Dar, în schimb, părinții tăi au ieșit foarte reali. În viața reală sunt atât de bine îngrijiți. Dar, odată ce i-ai îmbrăcat, s-au transformat imediat în niște cerșetori bătrâni. Între timp, Irina și Victor mergeau în mașină, iar pe ochii lor erau măști pentru somn. Victor tot timpul murmura iritat, iar Irina a decis să nu se mai streseze și a dormit liniștită. Dintr-un motiv oarecare, o trăgea somnul după cafeaua băută în birou, iar Victor, în curând, s-a făcut tăcut și a dormit. S-au trezit când mașina a ajuns la destinația stabilită. Judecând după cât te întunecase, nu am mers deloc 2 ore, a observat Victor, căscând. Unde ne aflăm? A întrebat Irina. Nu te privește. Ești o cerșetoare murdară. Mi-ai umplut toată mașina cu mirosul tău, așa că nu mai vreau să te văd lângă mașina mea, a murmurat iritat șoferul. Oh, bine, nu te mai stresa, prietene, a spus Victor. Hai, Irina, să plecăm de aici. Ajungând pe stradă, au încercat mai întâi să-și dea seama unde se află. Era o zonă industrială. Magazii, garaje, întreprinderi de producție. O zonă industrială tipică, ca în orice țară, nimic deosebit. Dar, în același timp, nimic atrăgător. Din spate s-a auzit sunetul unei mașini care pleca. Acum mă simt cam ciudat, a spus Irina. Mie nu mi-a plăcut deloc toată această poveste, a spus Victor în șoaptă. Ce? Dar tu erai de acord cu totul, s-a indignat Irina. Bine, hai să mergem, a propus Victor. Se întunecă, este neplăcut să stăm aici. Ce faci? Cui îi faci cu mâna? Irina zâmbea și saluta stâlpii de iluminat. Mă gândesc că undeva aici sunt camere. O. Sau acolo. A exclamat ea și, întorcându-se cu 180 de grade, a salutat un alt stâlp. De ce tocmai la stâlpi? De ce, de exemplu, camera nu este integrată în acel aer condiționat sau nu este ascunsă în spatele gardului? Hai, cred că deja au observat că îți place jocul. Trebuie să găsim un loc de dormit. Nu, prima sarcină este să găsim de mâncare, a obiectat Irina. Dragă, dacă nu găsim un loc de dormit, vom deveni noi înșine hrana cuiva. Trebuie să găsim undeva unde să așteptăm noaptea, a observat Victor, rațional. Dar, și dacă suntem descalificați pentru încălcarea regulilor? S-a îngrijorat Irina. Cu atât mai bine pentru noi. Vom merge acasă să dormim în patul nostru mare și cald, nu să ne ocupăm de această prostie, a răspuns Victor, iritat. Irina a suspinat. Se simțea inconfortabil în acest mascuerade, iar mirosul care venea de la hainele ei o deranja teribil. Se simte ca și cum aș fi îmbrăcat hainele unui cerșetor adevărat, a spus ea. Știind pasiunea acestor oameni pentru realism, pot spune cu încredere că probabilitatea ca acest lucru să fie adevărat nu este deloc zero. Irina și-a mușcat buza. Nu, mai bine să nu mă gândesc la asta. Afară se întuneca rapid, iar nou înființatul cuplu de cerșetori nu avea nici lanternă, nici chibrituri, nici brichetă. De ce nu ne-au dat nimic? Cerșetorii adevărați ar trebui să aibă măcar chibrituri? A întrebat Irina, confuză. Și de ce nu am întrebat? A pus o întrebare logică Victor. De ce nu ne-am gândit la asta dinainte? Poate pentru că nu ne așteptam să fim lăsați într-un loc atât de groaznic. Asta e adevărat, a suspinat Victor. Au continuat să meargă tot mai departe, fără a găsi nici măcar o sugestie de loc de dormit. Deodată, în fața a apărut o siluetă, părea un bărbat.
Se pare că a observat cuplul ciudat și a fugit repede într-o alee îngustă între două garduri. După bărbat, o câine mare și roșcată a alergat, care a decis să urmeze exemplul stăpânului său și să se grăbească și ea. Mai repede după el. Vezi! Vezi! A exclamat Irina cu bucurie. Probabil este un animator. Vezi, totul este calculat. De îndată ce am simțit disconfort, imediat a ieșit un actor pentru a ne da un indiciu. Trebuie să mergem acolo. Mărind pasul, soții s-au grăbit după străin. Acesta, auzind că cineva îl urmărește, a accelerat. S-a auzit zgomotul metalului ruginit. Bărbatul a deschis o ușă improvizată, după care a baricadat trecerea. Dar aceasta s-a dovedit a fi o apărare slabă, iar a pătrunde în adăpostul său nu a fost greu. Victor a împins metalul și a intrat. Irina l-a urmat. S-au aflat într-o încăpere spațioasă, în colțurile căreia era împrăștiat tot felul de molos. În mijloc era un cuptor de tip burzuica, de la care venea un miros nu foarte plăcut, căci era evident că era alimentat cu tot felul de gunoaie. Lângă el, pe podea, zăcea o saltea curată, aproape nouă. Străinul nu era nicăieri. Hei! A strigat Victor. În răspuns s-a auzit un răcnet amenințător. Câinele, a șoptit Irina. Nu-ți fie frică, sunt sigur că este dresat, a răspuns Victor. A decis să inspecteze întreaga încăpere, uitându-se la molozul care umplea colțurile camerei. Deodată, dintr-o grămadă de zdrențe, ca un diavol din cutie, a sărit un cerșetor obișnuit, un bărbat în vârstă, îmbrăcat în haine murdare, cu o barbă galbenă și stufoasă. S-a uitat la oaspeții nepoftiți, iar în ochii lui se reflecta groaza. Din surprindere, Victor a sărit înapoi, iar cerșetorul a profitat imediat de ocazie și a fugit spre ieșire. A scăpat zgomotos de o placă de metal instabilă și a fost urmat de un câine zbierând. Victor și Irina s-au privit și au început să râdă brusc. Ce bine! A spus Victor printre râsete. Da, este foarte realist, nu-i așa? Totul este așa cum le place. Trebuie să recunosc, a organizat totul foarte bine. S-a entuziasmat Irina. E grozav, sunt impresionat. Și jocul nu este atât de rău, vezi, totul este bine gândit, până la cele mai mici detalii. Uite, și cuptorul este aprins. Deși mirosul este groaznic, dar așa trebuie să fie. Și salteaua. Observă, parcă este nouă. Dacă ar fi fost un cerșetor adevărat, ar dormi pe o saltea murdară și urât mirositoare, nu pe o saltea curată. De fapt, este puțin pentru noi doi, dar nu contează. Îmi amintesc vremurile vechi și bune, când dormeam în bucătărie pe un pat pliant în apartamentul mamei tale. A spus Victor, winking la soția sa, de ce aceasta s-a înroșit puțin. Uite, îți amintești și tu. Uite, ce este asta? Se pare că e mâncare. Da, exact. Victor s-a așezat în genunchi și se uita la ce era întins pe ziar. Uite. Ouă. Se învârt, deci sunt fierte. Pâine, herring. Wow. Și bere aici. Sigilată. Sărbătorim, mamă. Nu știu, mi se pare cam înfricoșător să mănânc asta, a strâmbat din nas Irina. Dar ce spui, a fost lăsat special pentru noi, produsele sunt proaspete, bune. Ne vom organiza o cină romantică, a insistat Victor. Nu, Victor, cred că mă voi abține, mai ales că după 6 nu se poate mânca, a spus Irina, ridicând din umeri. Ei, cum vrei, eu mănânc, a spus Victor și s-a așezat pe saltea. Îți las ceva pentru dimineață. În timp ce mesteca, Irina a început să caute camera. Nu se vede nicăieri, a suspinat ea. Sunt sigur că ei văd totul. Primul nivel a fost trecut, am îndeplinit ambele puncte, am găsit mâncare și adăpost, a răspuns Victor, mestecând heringul. Ascultă, nu am mai mâncat hering obișnuit de mult, ce bucurii ne refuzăm? Uite, cum te-ai dezlănțuit. Cu o jumătate de oră în urmă te plângeai și spuneai că jocul îți provoacă neîncredere.
a zâmbit Irina. Dar m-am înșelat. Acum văd, totul este la nivel, a spus Victor, ridicând din numeri. Abia încăpând pe saltea, soțul și soția s-au îmbrățișat și s-au acoperit cu pelerina Irinei. Nu puteau adormi. Din toate părțile se auzeau sunete ciudate, care îi speriau. Periodic trebuia să se ridice și să arunce în sobă bușteni de diferite dimensiuni. De la ei venea un miros neplăcut, dar era cald. Dar spre dimineață, soții au adormit, iar soba s-a stins. Dimineața, Irina s-a trezit din sunete ciudate venind de undeva foarte aproape. Răzbind cu greu ochii, a întors capul și a rămas îngrozită, realizând esența scenei care se desfășura lângă ea. O șobolan uriaș stătea în fața ei, ținând cu labele din față un ou de găină, pe care îl pregătise pentru micul dejun. După o pauză de o fracțiune de secundă, Irina a scos un țipăt asurzitor, de care Victor, care încă mai sfărăia pe saltea, s-a ridicat cars. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? S-a alarmat el. Șobolanul nu a așteptat să termine spectacolul și a decis să fugă. Mutând oul în bot, a dispărut în mormanul de lucruri din colț și a fost atât. După ce și-a liniștit soția, Victor a decis să verifice proviziile. Uite, blestemată, a mâncat toată pâinea și resturile de pește. Se plângea noul Homeles. Acum nu mai avem nimic pentru micul dejun, a constatat Irina. Nu era prea supărată din cauza acestui fapt, pentru că acea mâncare oricum nu-i făcea poftă. Irina credea că mai bine să înfometeze puțin decât să mănânce produse suspecte. O să mă gândesc la ceva, a promis Victor, fiind sigur că și șobolanul este dresat. Șobolan. Dresat. A râs Irina. Ce? Îți amintești filmul pe care l-am văzut împreună, Culoarea purpurie? Acolo era o șoarece foarte deștept, iar șobolanul era cu adevărat o ființă vicleană. Sunt sigur că este parte din scenariu. Hai să ieșim afară, cu siguranță vom găsi ceva acolo, a ordonat Victor soției, punându-și peruca lui înfricoșătoare. De asemenea, vom afla în ce oraș ne aflăm. Irina și Victor au ieșit afară, era răcoare. După întunericul depozitului, lumina de afară părea orbitoare. Irina a închis ochii. Încotro mergem? A întrebat ea. Drept înainte, a răspuns Victor. Cei doi au început să meargă înainte. Irina se sprijinea de brațul lui Victor, iar el o susținea sub cot. Zona industrială s-a animat puțin, au apărut oameni, mașini, dar era evident că foarte multe clădiri de aici erau pur și simplu abandonate. O mașină de poliție a trecut pe lângă ei și s-a oprit brusc la câțiva metri distanță. Uite, a șoptit Victor, cred că asta e pentru noi. Ne vor lua? A întrebat Irina îngrijorată. Puțin probabil, a răspuns Victor, mai degrabă ne vor da o nouă misiune. Ar fi bine, a spus Irina. Ajungând lângă mașină, Homelesia au început să se uite înăuntru prin geamuri. Știi, cred că asta e o mașină de patrulare adevărată, a realizat Irina. Crezi că e atât de greu să obții una pentru o farsă? A zâmbit Victor. Deodată, geamul s-a coborât, iar un polițist de vârstă medie s-a uitat cu uimire la cuplul curios. Ce faceți aici? Ați pierdut frica, a strigat el. O, nu, deloc nu am pierdut. Suntem plini de frică, a râs Victor. Victor, hai să plecăm. Acesta nu este un polițist de joacă. A fost o eroare, a șoptit Irina, trăgându-le pe Victor de mânecă. Oh, scuză-mă, a fost într-adevăr o eroare, s-a scuzat Victor, ridicând peruca ca pe o pălărie. Hai să plecăm repede, a șoptit Irina, trăgându-le pe soțul ei departe. Știi, cred că au avut o idee grozavă să aranjeze totul astfel încât să nu putem distinge actorii de personajele reale. Dar este foarte posibil ca acest polițist să fi fost de acord cu ei, gândește-te singură. Un polițist obișnuit ar fi cerut imediat actele noastre, iar acesta pur și simplu s-a uitat la noi și atât. Cred că pur și simplu s-a plictisit să se amestece cu oamenii fără adăpost, a spus Irina. Pur și simplu nu avea sens pentru el.
Au continuat să meargă, încercând să găsească un indiciu. Au căutat sub bănci, în grădinile de flori, chiar și în trunchiul unui copac. Se uitau în fețele trecătorilor rari, dar aceștia îi evitau și nu păreau să aibă de gând să ofere vreo indicație. Deodată, le-a tras atenția un semn cu un nume cunoscut, Mama Cartof. Acest nume l-au auzit de la Constantin, când acesta, râzând și rușinându-se, le povestea părinților miresei că tatăl său și mama sa nu sunt foarte buni la nume, așa că și-au numit restaurantul Mama Cartof. Dar cartofii de acolo sunt cu adevărat delicioși. Amintindu-și acest fapt, Victor a lins involuntar buzele și a zâmbit brusc de la o idee genială care i-a venit în minte. Irina, trebuie să-i păcălim pe viitorii noștri rude. Hai să mergem și să ne prezentăm la restaurantul lor. Ei nu ne cunosc. Ce distracție va fi! Ai înnebunit. Te vor lua drept niște homeles obișnuiți și te vor da afară, a spus Irina. Dar vom verifica cum reacționează la oamenii care au căzut în nenorocire. Poate că sunt buni, ca Constantin. Ne vor hrăni. Trebuie să ții cont că tocmai el ne-a dăruit un certificat. Poate că părinții lui participă și ei. Nu te-ai gândit că ar putea avea un indiciu. Nu degeaba ne-au trimis tocmai în orașul unde locuiesc părinții viitorului nostru ginere, a convins Victor soția. Ei bine, văd logica în cuvintele tale, a spus Irina. Să mergem. Homelesii s-au îndreptat spre restaurant, din care se răspândeau arome apetisante de mâncare proaspăt gătită. Soții au inalat cu poftă aroma, iar burtile lor goale au răspuns imediat cu un rumble. Era un restaurant mic, dar simpatic, care era frecventat în principal de cei care intrau în oraș sau, dimpotrivă, îl părăseau. O tânără în șorți curăța masa de pe stradă. Văzând homelesii venind spre ea, s-a îndreptat și a privit cu atenție, neștiind ce să spună. Victor și Irina s-au simțit întotdeauna confortabil în restaurante, de fapt, într-o clasă mult mai înaltă decât acesta. Pentru o vreme, au uitat chiar de masca lor și s-au așezat la o masă, aproape de cea pe care o curăța fata. Doriți ceva? A întrebat ea, neputând să se abțină. Da, a răspuns Irina. Ne este foarte foame și vrem să mâncăm. Dar există o mică problemă. Ce problemă? A întrebat chelnerița. Nu avem deloc bani. Niciun ban, a răspuns Victor în numele soției. Așa că am dorit să luăm mâncare pe datorie. Promitem să vă returnăm banii în 3 exemplare. Fata a clătinat din cap. Nu, îmi pare rău, nu pot să vă ajut cu nimic. Și în general ar fi mai bine să plecați, dacă stăpâna va vedea. Nu vrei să ajuți niște săraci. Așa cum spune tineretul, nu vrei să câștigi un punct în karma? A încercat să o convingă Victor. Bine, a suspinat fata. O să aduc ceva. I-a dispărut pe ușă și curând a ieșit de acolo, purtând în mâini un castron din plastic cu mâncare. Iată aici cartofi prăjiți, pui, iar aici pâine, a spus ea, întinzând un șervețel cu pâine înfășurat în el. Și apă poți bea din fântână. Avem multe aici. Apa este curată. Ce oameni buni sunteți, a zâmbit Irina și imediat s-a interesat. Dar nu ați adus o furculiță. Dar asta se poate mânca și cu mâinile, s-a pierdut chelnerița. Noi nu suntem obișnuiți cu mâinile. Este nepoliticos, a strâmbat din nas Irina și a privit expresiv fata. Aceasta s-a mirat, dar totuși s-a întors să aducă tacâmuri. A adus linguri din plastic, furculițe și chiar un cuțit, pentru orice eventualitate. Maria! A strigat o voce puternică din spatele Mariei. Ce ai făcut aici? Noi avem un restaurant, nu o mahala. Dă-i afară pe acești cerșetori, altfel chem poliția. Te avertizez. O greșeală în plus și ești concediată. Ajunge. M-am săturat să te suport. Și mai dai și mâncarea noastră cerșetorilor. Alea Stepanovna, aceasta este mâncarea mea personală. Prânzul meu. Ați spus chiar dumneavoastră că pot lua cartofi cu pui și salată ca prânz. A încercat să se apere fata.
Dar acum, se pare, nu vei lua, dacă îi hrănești pe acești cerșetori. Știu eu cum sunt. Unde sunt 2, sunt și 5. Unde sunt 5, sunt și 10. Ascultând discursurile indignate ale proprietarei restaurantului, Victor simțea admirație pentru talentul ei actoricesc. Cu cotul, a împins-o pe Irina și, winking, a șoptit uite, cum joacă. Apoi, după ce a tușit, Victor a spus, încercând să stăpânească zâmbetul, nu sunteți foarte ospitalieri. Și ce ai vrea, zgârcitule? Crezi că trebuie să te întâmpini cu pâine și sare? Pleacă, cerșetor mizerabil. Și ia-ți și haina ta. Iar ție, Maria, îți dau ultima șansă. Dacă o cheltuiești, te dau afară. A strigat femeia furioasă. Dar știți că am nevoie de bani pentru operația bunicii, a bigeuit Maria. Atunci muncește din greu, nu te ocupa cu prostii. Du-te, du-te, a ordonat proprietara și s-a întors imediat spre cerșetori, care au râs în cor. Plecați, a strigat femeia din toată gura. Plecăm, plecăm, a promis Victor. La revedere, i-a făcut cu ochiul și a arătat cu degetul în sus. Nu, dar ai văzut, ai văzut. Iată, actrița Amashita. Ah, te rog, nu mă concedia, bunica mea e bolnavă. Ce actori! Toți merită un Oscar. Au jucat atât de natural. Și Constantin nu seamănă deloc cu mama lui. El este atât de bine făcut, inteligent, iar mama este plină, grosolană, a meditat Irina, săpând în cartofi. Aceasta ar putea să nu fie mama lui deloc. Noi nu am văzut-o niciodată. I-ar fi putut pur și simplu să-și ofere restaurantul pentru a juca, iar proprietara a fost jucată de o actriță. Crede-mă, dacă aceasta ar fi mama lui Constantin, s-ar fi dat de gol. Oamenii care nu au educație actoricească nu pot juca așa. Și asta e adevărat. A fost de acord Irina. Toată ziua rămasă a umblat prin oraș. Victor, sătul și mulțumit, împreună cu Irina, au decis să se bucure pur și simplu de plimbare în noul lor rol. A umblat prin centrul orașului și nimeni nu i-a alungat. Păcat că nu era o cameră, s-ar fi fotografiat cu siguranță în fața obiectivelor turistice. Nu mai căutau indicii, pentru că au înțeles că, la momentul potrivit, jocul le oferă singur mâncare și următoarea misiune. Rămânea doar să aștepte când un nou animator va interacționa cu ei. De câteva ori au încercat chiar să discute cu oamenii care, în opinia lor, se comportau neobișnuit și ar putea fi actori, dar aceștia se strâmbau cu dezgust și se îndepărtau de ei. Seara a venit, iar din nou le-a fost foame, dar nu au apărut indicii sau personaje noi. Și deodată Victor a observat un grup de cerșetori care desfăceau sub un arbuște un întreg picnic, constând dintr-o pizza întreagă în cutie. Uite, vezi, iar tu spuneai. A exclamat Victor cu bucurie și s-a îndreptat spre cerșetori. Irina s-a grăbit după el. Hei, cerșetori mizerabili, plecați! Regii gunoaielor se pregătesc să cină. Plecați, plecați! A strigat Victor la vagabonzii confuzii. Aceștia au privit câteva secunde la cuplu cu priviri fără sens, apoi s-au ridicat și au fugit în toate direcțiile. Numai un bărbat cu barbă în pălărie roșie murdară îi privea cu ură și dintr-o parte, ca și cum ar fi memorat. Pleacă, pleacă, a făcut cu mâinile Victor. Așteaptă, poate că trebuie să ne transmită ceva? A presupus Irina. Văd că nu trebuie. Pur și simplu a intrat în rol. Uf! Și de unde au găsit așa ceva? Mirosul îți taie pofta. A strâns nasul Victor. Cu dinții strânși, bărbatul cu barbă în pălărie roșie s-a retras totuși. Victor s-a plecat și a ridicat cutia. Hașme, proaspătă! Ce miros! S-a minunat el. De unde au cerșetorii pizza? S-a întrebat Irina. De unde? De unde? Scenariștii au dat-o, a ridicat din numeri Victor. Asta e adevărat, dar cumva e neplauibil, a răspuns Irina cu neîncredere. Dacă ar fi mâncat homar și ar fi băut vin alb, atunci da, ar fi fost neplauibil,
dar pizza ar fi putut fi aruncată de un livrator. Am auzit ca o astfel de reguli. Dacă clientul nu ridică comanda, trebuie să o arunce și să ofere și un raport video. Sau poate că au fost furați de niște adolescenți. În general, Irina, mi-e foame. Jur, nu-mi pasă de unde vine această pizza. O voi mânca și mă voi culca. Apropo, unde vom dormi? Se face frig, se întunecă. E departe până la ascunzătoarea noastră, a întrebat Irina. Ai dreptate. Cred că, de vreme ce am găsit cina aici, ar trebui să dormim aici, chiar pe bancă, pentru o imersiune completă. Știi, Victor, m-am săturat de această imersiune completă. Nu mai este amuzant. Ei bine, am jucat o zi, ne-am distrat. Am simțit pe pielea mea toate farmecile unei astfel de vieți. Sincer să spun, mi-ar fi ajuns o oră. Jocul s-a întins. Mi-e frig, vreau un duș, vreau acasă, vreau un patul meu. Irina, dar ce zici de premiu? A întrebat dezamăgit Victor. Victor, crezi că acolo va fi ceva ce nu putem cumpăra, dacă vrem? Ce ne vor dărui? Un acvariu cu pirana. Nu vreau să-mi risc viața pentru asta, a făcut mofturi Irina. Dragă, hai să mai jucăm și mâine. Să vedem unde ne va duce asta. Dacă nu ne va mai plăcea deloc și dacă vom înceta să ne bucurăm de joc, atunci vom recurge la fraza cod. Sper că o ții minte. Ușor, ușor, nu o spune cu voce tare. Nu vreau ca jocul să se oprească din neatenție. Bine, Victor, dar doar până mâine. A trebuit să dormim pe bancă în parc. Bine că nu erau patrule, dar rău că a început ploaia. A trebuit să alergăm sub acoperișul magazinului. Dimineața, ud și obosit, au pornit la drum. Se pare că am frisoane. M-am îmbolnăvit. Vreau să dorm. Vreau ceai fierbinte, suspină Irina. Atunci trebuie să găsim urgent un adăpost și ceva de mâncat. Propun să ne întoarcem în vizuina noastră. Nu, Victor, nu voi ajunge. Hai să terminăm acest joc, s-a rugat Irina. În plus, în acel depozit sunt șobolani. Dragă, dar eu de la început am propus să nu ne implicăm în asta. Cine m-a convins? Acum vrei să terminăm? Ascultă, hai să ne arătăm voința și să vedem unde ne va duce asta. Și nu va trebui să mergem departe. Vom merge cu troleibuzul, a promis Victor. Dar noi nu avem bani, i-a mintit Irina. Așa e, dar vom merge ca în vremurile bune de studenție, fără bilet. Irina a urmat cu reluctanță soțul, au așteptat troleibuzul și s-au strecurat înăuntru, ascunzându-se pe platforma din spate. Era încă prea devreme pentru ca oamenii să meargă la muncă, așa că nu reușeau să se ascundă în spatele pasagerilor. Sperau că șoferița adormită, care se clătina, nu îi va observa. Dar aceasta s-a dovedit a fi mai atentă decât se așteptau, așa că, la câteva opriri, a descoperit fără bilet. A trebuit să coboare. Irina și Victor au observat cu tristețe că troleibuzul i-a dus complet în direcția greșită. În oraș nu se orientau, așa că nu s-au urcat pe ruta corectă. Acum se aflau și mai departe de adăpostul lor și nu se mai așteptau să se urce pe alt troleibuz. Iar alunga imediat. Foame și obosiți, au umblat prin oraș. Le era foarte foame. Au trecut până la prânz, cu stomacurile goale rumegând. Este foarte probabil că nu se așteptau să ajungă atât de departe. Poate că aici nu sunt camere deloc, a spus Irina. Prostii, a răspuns Victor cu încredere. În orașe acum sunt camere la fiecare colț. Pur și simplu s-au conectat la supravegherea video orașului și ne urmăresc. Și nu uita de brățara cu localizator. Ei știu foarte bine unde suntem. După ce a umblat cu stomacul gol până seara, Irina a anunțat că nu mai poate merge. Vrea să mănânce și să bea. Uite ce e acolo. Se pare că știu unde putem găsi o gustare ușoară, s-a bucurat Victor. Ce? La gunoi. La supermarket. A întrebat Irina cu nedumerire.
Exact. Acolo scot adesea produse bune. Fii curajoasă, Irina. Mișcă-te, mergem la cină. Uf, ce expresii! Ai început să vorbești ca un cerșetor adevărat. A strâmbat din nas Irina, dar totuși a accelerat pasul. În fața lor se întindea un adevărat clan de Greca. Angajații supermarketului tocmai scoseseră produse expirate. La multe dintre produse termenul de valabilitate expira astăzi, așa că puteau fi consumate. Dragă, uite, salam. Mememe, ce apetisant. Pâine, castraveți murați. Victor s-a lăsat atât de prins de hrana pe care o căuta, încât nu a observat compania de cerșetori posomorâți care au intrat în curtea din spate a supermarketului, unde se aflau containele de gunoi. Irina i-a observat prima. Unul dintre ei chiar l-a recunoscut. Bărbatul cu barbă, în pălărie roșie, de la care au luat pizza ieri. Victor, uită-te cine este aici. A strigat ea soțului. Acesta s-a întors și, zâmbind, a spus. Oameni buni! În sfârșit ați venit. I-a întâmpinat cu bucurie Victor. Ne descurcăm fără voi, ziua a fost foarte grea și cumva fără scenariu. Asta pentru că am plecat cu troleibuzul, iar voi nu ne-ați putut găsi. Dar scuze, orașul este necunoscut, nu ne orientăm. Cerșetorii s-au privit unii pe alții. Cine ești tu? A întrebat bărbatul cu barbă, cu o voce răgușită. El era evident liderul. Cred, a râs Victor. Și ce ar trebui să răspund la asta? Nu e treaba ta, bărbatule. Pleacă. Sau trebuie să spun ceva diferit? Ne pare rău, nu am citit scenariul. Dispari de pe pământul nostru. A răsunat din nou vocea groasă a cerșetorului. Ieri ai luat cina noastră, te-am iertat. Dar acum ai intrat pe teritoriul nostru și asta nu ne place. Așa, oameni buni. A întrerupt Irina, scoțând peruca. M-am săturat să port acest cuib pe cap. S-a apropiat de bărbatul cu barbă și a întins peruca în mâini. Uf! Ce miros ai, omule! Știu că sunt pentru realism, dar nu până la acest nivel. Îndepărtându-se de cerșetori la o distanță astfel încât nările ei să nu perceapă mirosul neplăcut, Irina a continuat. Dragii mei, nu-mi place jocul vostru. Nu-mi face plăcere să umblu flămândă și să dorm pe o bancă. Nu-mi face deloc plăcere. Mă mănâncă tot corpul și mă doare tot. Spuneți curatorilor voștri că, dacă va continua așa, ieșim din joc și îi dăm în judecată. Ești nebună, a răspuns din nou bărbatul cu barbă. Irina a dat din ochi. Stanislavski fumează nervos în colț, a spus ea și s-a întors spre Victor. Victor, ei vor să credem că sunt cerșetori adevărați. Da, oameni buni, credem, vă iese bine. Ca răspuns la sarcasmul soției, Victor a râs. Deodată, cerșetorul principal s-a îndreptat spre Victor. În mâinile cerșetorului, Irina a observat un levier, ceilalți l-au urmat. Intră pe flancul stâng și dă-i o palmă, a șoptit un cerșetor slab prietenului său zdrențuit. Victor continua să râdă, iar cerșetorii continuau să se îndrept spre el. Nu, oameni buni, asta nu mai e amuzant, a spus Irina nervoasă. Totul, m-am săturat. Râsul umed. A spus ea clar. Văzând că nimeni nu-i acordă atenție, Irina a început să se agite și a strigat și mai tare. Râsumet. Râsumet. Nici o reacție. O presupunere teribilă a vizitat-o pe Irina. Spatele ei s-a răcit, iar palmele și tălpile i s-au înțepat cu 1000 de ace. Victor, a șoptit ea cu o voce care îi dispăruse brusc. Victor, aceștia. Aceștia sunt cerșetori adevărați. Ce, dragă? Spune mai tare, nu aud. Aceștia sunt cerșetori adevărați. A strigat Irina în disperare. Se putea vedea cum informația ajunge încet la Victor, literă cu literă. Fața lui s-a lungit,
dar zâmbetul nu a apucat să dispară. Apoi colțurile gurii s-au mișcat și au coborât. Ochii s-au lărgit, sprâncenele au sărit în sus, borcanul cu castraveți a căzut din mâinile lui și s-a spart. Unul câte unul, loviturile s-au abătut asupra lui Victor. Irina striga disperată, dar nu putea ajuta cu nimic. Din supermarket a ieșit un paznic. Irina a strigat la el, dar acesta a fugit imediat. Poate că va chema poliția, se gândea Irina cu disperare. Dar până atunci, ei îl vor omori pe Victor. În momentul în care bărbatul cu barbă l-a prins pe Victor și a întors mâna, pregătindu-se să o rupă, s-a auzit un câine lătrând. Pe teritoriu a apărut un cerșetor cu barbă galbenă, lângă care tremura un câine mare și roșcat. Cerșetorul ținea o praștie impresionantă și se uita amenințător la colegii săi. Kuzma! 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 Kuzma a venit! Au șoptit ei. Știți cu toții cum mă descurc cu chestia asta, a spus cerșetorul, dând din cap spre praștie. Plecați de aici, altfel vă voi face praf. Abia veți ajunge la mine. Cerșetorii au fugit în toate direcțiile sub lătratul triumfător al câinelui roșu. Bărbatul cu barbă în pălărie roșie a eliberat cu reluctanță pe Victor și a părăsit încet teritoriul. Victor, cum ești? A strigat Irina, alergând spre Victor. Dacă nu aș fi fost atât de bătut, aș fi crezut că este un scenariu. El a tușit și a respirat greu. Salvatorul lor a apucat rapid primele produse care i-au ieșit în cale din container și a ordonat mai repede. Curând va veni poliția, trebuie să plecăm. Și bine, dacă va veni poliția. Avem nevoie de ajutor, juridic și medical. Trebuie să mergem la spital. A strigat Ira. Cum doriți. Dând din mână, a spus Kuzma și a plecat. Nici o poliție, a spus Victor, ridicându-se cu greu de pe pământ. Niciuna ambulanță. Nu mai vreau ca această poveste să ajungă în ziare. Asta va dăuna afacerii mele. Concurenții mă vor ridiculiza. Irina a fost de acord și au mers după salvatorul lor. Drumul li s-a părut insuportabil de lung, deși cerșetorul promisese un drum scurt. Și iată-i din nou la vechea lor ascunzătoare. Au aprins soba, s-au așezat pe saltea. Kuzma a adus apă pentru a-i curăța rănile lui Victor. Deci, nu ești actor? A întrebat Irina pentru a câta oară. Nu, a dat din cap Kuzma. Și noi am intrat în locuința voastră, a suspinat femeia. Cerșetorul a ridicat din umeri din nou. De ce nu v-ați apărat? Voi ați alungat o întreagă mulțime, a întrebat Irina. Sunt om viu. M-am pierdut. Din conversație, era evident că nu semănați cu cerșetorii. Au cinat. Kuzma a împărțit cu generozitate mâncarea cu câinele său credincios, pe care îl chema pur și simplu Roșu. L-am salvat. O mașină l-a lovit. L-am tratat. Acum este protectorul meu credincios, a spus Kuzma. Da, am văzut cum a fugit de noi acum câteva zile, a zâmbit Victor. Dar până nu-i dau eu ordin, nu se va atinge de nimeni, a răspuns Kuzma. Kuzma, ești un om decent. Cum ai ajuns în această situație? Din prostie. A dat din mână cerșetorul. Am împrumutat bani pentru afacere. Nu am putut să-i returnez. Mi-au luat apartamentul și acum mă caută. Dacă sunt sincer, am crezut că voi fi creditorii, de aceea am fugit. Vor să găsească adresele copiilor mei din prima căsătorie. Nu am fost un tată rău, deși nu i-am crescut. Am plătit pensie alimentară, am făcut cadouri, am încercat să comunic. Dar acum a trebuit să dispar din viața lor, pentru a nu-i pune în pericol. Dacă ai rezolvat problemele cu creditorii, ai putea să te vezi din nou cu copiii? A întrebat Irina. Oh, da. Am deja nepoți. Mi-ar plăcea atât de mult să-i văd. Irina a aruncat o privire semnificativă către Victor, iar acesta a dat din cap fără să fie observat. Apoi a întrebat. Kuzma, de ce nu te caută copiii tăi? Cerșetorul a ridicat din umeri.
Probabil că cred că m-am dens de ei. Sau m-au căutat, dar nu m-au găsit. Nu știu. Ne-am descurcat cum am putut pentru a ne găsi un loc de dormit. Irina se ruga ca Victor să nu aibă fracturi. Îi durea foarte tare coastele. Soția încerca să-l îmbrățișeze pe soțul ei, dar așa încât să nu-i provoace durere suplimentară. Victor, a întrebat ea încet, ne-au păcălit, nu? Aceasta companie cu jocul. Da, dragă, cred că ne-au păcălit. În sfârșit, mi-am dat seama să-mi scot brățara și să o inspectez. Este o brățară obișnuită din silicon, asemănătoare cu cele pe care le dau în hoteluri. Nu are cipuri sau senzori în ea. Cred că l-au păcălit pe Constantin și i-au dat acest certificat, iar el ne-a tras involuntar în această poveste. Și ce ar trebui să facem acum? A întrebat Irina. Mâine o să vizităm mama noastră cu cartofi, a răspuns Victor. Se pare că aceasta nu era o actriță, ci mama adevărată a lui Constantin. Așa că o vom ruga să ia legătura cu fiul ei și să ne ia. Da, ei bine, ce rudă vom avea când copiii se vor căsători? Gras, rău. Și în cine a moștenit Constantin așa? Un tânăr foarte plăcut. Nu e de mirare că nu ne-a vrut să ne cunoască părinții. Erau rușine, a murmurat Irina. Sunt sigur, a spus Victor, dacă ne-am fi întâlnit în alte circumstanțe, această doamnă ar fi încercat să se prezinte în cea mai bună lumină. Nu cumva sugerez că și Constantin în adâncul sufletului este așa, s-a mirat Irina, că el doar joacă un rol în fața noastră pentru a se căsători cu Iana? Nu sugerez nimic. Sunt doar bucuros că ne-am întâlnit cu mama lui în aceste circumstanțe. Acum voi ști că, în caz de nevoie, nu putem avea încredere în acești veri. Mulțumesc Mariei, o fată simplă, bună. Ne-a hrănit. Bine, hai să dormim. Dimineața este mai înțeleaptă decât seara. A doua zi dimineața, Irina și Victor s-au aranjat și au plecat la restaurant. Afară, la una dintre mese, stătea un bărbat cu burtă. Se vedea că tocmai a luat micul dejun și acum se juca cu dinții cu o scobitoare. Maria, ți-am spus ce să faci? Mătură totul aici. Hai, nu mă enerva. Sunt supărat astăzi de mahaș mureală, a răcnet el. Da, nu mai face praf, a răspuns deja cunoscuta Irinei și lui Victor chelneriță și a început să măture în jurul meselor. Nu mai face praf, acum toată murdăria va fi pe mese, a strigat din nou bărbatul. Bună ziua, a început politicos Irina. Nu am înțeles, s-a mirat grosul și chiar a încetat să mai mestece scobitoarea. Ce faceți aici? Bine, nu ne mai învârtiți în jurul subiectului. Văd că ești o persoană ocupată, serioasă, a preluat cuvântul Victor. Suntem părinții Ienei, logodnica lui Constantin. Eu sunt Victor, iar aceasta este soția mea Irina. Ne-ar plăcea să discutăm cu părinții lui Constantin. Grosul îi privea nedumerit pe cei doi cerșetori. Maria a fost de asemenea interesată și chiar a încetat să mai măture. Așa, stai puțin, mă credeți idiot? Mama, vino aici. Ce? S-a auzit o voce joasă de femeie, iar în curând a apărut proprietara, Alea Stepanovna, mama lui Constantin. Uf, iar această pereche. Ce vreți, cerșetori? Ei bine, susțin că sunt părinții Ienei, fata lui Constantin, imaginează-ți, a spus bărbatul cu un zâmbet. Ce? Aceștia. Ceva Constantin nu mi-a spus că părinții Ienei au devenit cerșetori. Aceștia sunt oameni foarte bogați. Ne este chiar frică să mergem să ne întâlnim cu ei, ca să nu ne facem de rușine. Și voi aici spuneți tot felul de prostii. Ascultați, a spus ferm Victor, am avut o problemă, iar fiul vostru este oarecum implicat. Vă rugăm să-l sunați, spuneți că această firmă cu jocul este o înșelătorie. Ne-au păcălit. Ce ne simțiți? Știți, acum o să sun. Da, o să sun, dar nu lui Constantin, ci la poliție, a amenințat femeia. Ascultați, stimată, a început Irina cu greutate,
dar nu v-ați gândit nici măcar o secundă că am putea fi într-adevăr părinții Ienei. Doar imaginați-vă cât de incomod va fi pentru dumneavoastră când veți realiza că nu ne-ați ajutat în această situație dificilă. Părinții lui Constantin s-au privit. Bine, mamă, sună. A dat aprobat grosul. Femeia a format numărul și au început să aștepte răspunsul. Prin difuzorul puternic, Irina și Victor au auzit ce spunea Constantin. Bună, fiule! Aici au venit 2 cerșetori. Spun că sunt părinții Ienei. Ce? Părinții Ienei sunt cerșetori, mamă? Te-ai supraîncălzit. Părinții Ienei sunt oameni foarte bogați. Dar ei vorbesc despre o înșelătorie, că tu ești vinovat de ceva. Mamă, nu știu cu cine vorbești, dar ei sunt descroci și șarlatani. Dă-i afară. Și da, mă îngrijorează foarte mult că cineva a aflat atât de multe detalii despre familia noastră. Îți recomand să te adresezi poliției. La revedere! Irina a fost atât de șocată de răspunsul lui Constantin, încât nu a observat imediat că stă cu gura căscată. Știu cine a spus totul, a spus proprietara fast food-ului, bătând cu telefonul în palmă. Este Maria. Ea ascultă mereu totul cu urechile pe vârful capului. Iată că a dat totul pe mâna prietenilor ei, i-a hrănit aici. Tot, Maria, ești concediată, spioană de casă. Nu am spus nimic, a fluturat Maria din mâini. Îi văd pentru a 2-a oară în viața mea. Și nu e nevoie să spui mai mult pentru a le dezvălui totul, a spus Tolstuc. Pleacă. Dar nu puteți. Ce se va întâmpla cu bunica mea? S-a rugat fata nefericită. Așa că lasă-ți bunica să-ți mulțumească acum. Pleacă. Maria a început să plângă, îndepărtându-și șorțul și plecând. Victor și Irina au urmărit-o cu priviri pline de compasiune. Stai, Maria, stai! A strigat Irina. Ce? A întrebat Maria cu iritare. Te rog, împrumută-mi telefonul tău mobil pentru 1 minut, s-a rugat Irina. Maria a zâmbit amar și a început să caute în buzunar. Ia-le. Din cauza ta m-au concediat. Iată-ți și telefonul în plus. Mulțumesc. Mulțumesc, draga mea. Luând telefonul în mână, Irina a început să tasteze cifrele, formând un număr cunoscut. Îți amintești pe de rost numărul Ienei? S-a mirat Victor. Evident. Toate numerele importante le știu pe de rost, nu se știe niciodată. A spus Irina cu mândrie și a început să strige în receptor. Iana! Iana! Draga mea! E mama! Mama, mămică, s-a bucurat Iana, deja m-am dus la poliție ca să vă găsească. Mama, unde sunteți? Voi veni după voi. Constantin e un escroc, auzi? Ne-a înșelat pe toți. Mămică, mai târziu, toate mai târziu. Spune-mi doar unde te afli cu tata. Bine, am înțeles. Așteptați, plec. Iana a ajuns după câteva ore. Părinții au fost foarte surprinși să vadă că fiica a venit nu cu mașina ei, ci cu o mașină simplă Lada. Îmi pare rău că am întârziat atât de mult, a spus Iana cu emoție în voce, îmbrățișându-și părinții. În capitală erau ambuteiaje și s-a și stricat mașina pe drum. Oh, ce aspect aveți amândoi! Fetițo, dar ce s-a întâmplat cu tine? Ești atât de obosită. Ce s-a întâmplat? S-a îngrijorat Irina. Bună ziua! S-a auzit o voce timidă din mașină. Și cine e acesta? Alexei, tu ești. S-a mirat Irina. Alexei, un băiat slab, dar destul de simpatic cu ochelari, era itis în firma lor. Pe el cădea responsabilitatea pentru toate computerele și programele firmei. În fiecare lună, Alexei trimite o parte din salariul mamei cu fratele său, așa că el trăia foarte modest. Da, mămică, eu sunt Alexei. Și dacă nu era el, afacerile noastre ar fi fost acum foarte proaste. Să te urci în mașină, îți voi povesti totul.
Iana a povestit cum, după plecarea părinților, în casă au intrat niște brute și, agitând documentele în fața ei, au anunțat că proprietatea a fost transferată pe numele lor și că acum nu mai are dreptul să se afle acolo. Au luat și mașina. Iana a mers la firmă, dar acolo era haos. Se desfășura o captură de tip raider. I-au dat repede de înțeles că acolo ea nu conta și că ar fi mai bine să plece pentru a nu avea probleme. Fata nu a putut să sune părinții. Constantin nu răspundea la telefon. Mai târziu s-a dovedit că unora le era foarte necesar ca părinții Ienei să ajungă într-un loc îndepărtat, fără telefon și fără posibilitatea de a reacționa rapid. De aceea a fost inventat acest tur stupid de cerșetori. Când Iana, plângând de disperare, cobora scările, Alexei a văzut-o. A spus că o poate ajuta, a dus-o acasă, a hrănit-o cu supă. Și-a povestit că a auzit întâmplător o conversație între managerul firmei, Eugen, și Constantin. Vorbeau despre un certificat, despre un joc, dar Alexei nu a înțeles despre ce era vorba. În schimb, a înțeles clar că acea pereche plănuia să-l jefuiască pe șeful lor. Eugen invidia sincer pe Victor. Spunea că acesta nu face nimic, dar primește de 10 de ori mai mult decât el. Nu era greu să urmărești operațiunile financiare care se desfășurau în firmă. Alexei a scris un program numit Spion și l-a instalat pe computerele tuturor persoanelor importante din companie. A urmărit ce făcea fiecare dintre ei. S-a dovedit că Eugen trimite în secret bani pe contul firmei Ivan de Maria. Această firmă a fost creată de el pe ascuns de șef și nu a vorbit niciodată despre ea. Alexei a înțeles că el nu poate face nimic aici, așa că s-a adresat autorităților, la Departamentul de Crime Economice. Angajații acestui departament au preluat cazul, au urmărit operațiunile financiare ilegale și l-au prins pe Eugen în flagrant. S-a dovedit că erau implicați nu doar Eugen și Constantin, ci și avocatul Dima. Totul s-a întâmplat repede, dar impresiile acum îmi vor ajunge pentru toată viața, a împărtășit Iana. Apropo, conturile noastre personale au fost de asemenea golite. Nu avem deloc bani, doar ce a mai rămas în portofelul meu. Dar nu va dura mult. Banii se vor întoarce curând, nu-i așa, Alexei? Desigur, a asigurat tânărul. A fost necesar pentru a prinde infractorii în flagrant. Ei, desigur, au încercat să fugă în străinătate, dar nu a fost așa simplu. Apropo, mama, ieri și-a amintit Iana, ieri am văzut întâmplător pe acea fată care ți-a zâmbit în birou. Așa că, întâmplător, am văzut-o la o petrecere pentru copii, când am trecut pe lângă parc. Am prins-o de mână și am apăsat-o de perete, ca să se destăinuie. A început să plângă și a spus că a fost angajată doar să joace un rol, că este doar un animator pentru copii. În general, am toate datele ei și este de acord să depună mărturie în instanță. O vom găsi și pe notarul acela. Și unde vom locui acum? A întrebat Irina trist. Mă îndoiesc că cineva dintre prietenii noștri ne va accepta în această stare. Până atunci, puteți să locuiți la mine, a spus Alexei. Trăiesc modest, dar va fi loc pentru toți. Alexei e un tip grozav, a zâmbit Iana și a răsucit părul itistului. Această lună a fost nebună pentru familie. Zilele se întindeau, ca niște bomboane gumoase, sau zburau repede. S-a dovedit că poți pierde toată proprietatea într-o singură zi, dar să o recuperezi nu e simplu. Și dacă nu ar fi fost Alexei, nimic nu s-ar fi putut recupera. Iana încerca să nu arate cât de mult o durea trădarea lui Constantin, dar uneori Irina auzea cum Iana plângea în tăcere noaptea. Atunci se ridica, se apropia de ea și îi mângâia părul. Fata se liniștea. În cele din urmă, toate problemele au rămas în urmă. Irina și Victor au reușit să se întoarcă în casa lor, să-și recupereze compania și banii. La câteva zile după aceea, chelnerița Maria a primit un telefon. Vă sunăm din clinică. Operația bunicii dumneavoastră a fost plătită. Vă așteptăm. Maria nu putea să creadă în fericirea ei și mult timp nu putea să înțeleagă cine este binefăcător. Gândindu-se, totuși a realizat, oare aci cerșetori? Da, într-adevăr, nu au mințit și erau părinții unei mirese bogate.
Iar Irina și Victor au mers personal să-l ia pe Cuzma și l-au adus, împreună cu câinele său credincios, acasă. L-au pus pe bărbat în ordine, iar el a început să locuiască la ei ca grădinar. Iar cu creditorii s-au descurcat repede, nu l-au mai deranjat pe Cuzma. El și-a găsit imediat copiii și le-a cerut iertare cu lacrimi pentru că a dispărut atât de mult timp. Cuzma a reușit chiar să-i viziteze de câteva ori, în sfârșit a văzut nepoții. Viața se îmbunătățea. Și într-o zi, pe pragul casei lor a apărut Alea Stepanovna. O femeie plinuță cădea în genunchi și își răsucea mâinile, implorând să-i ridice acuzația de la Constantin. Noi, eu și soțul meu, vă rugăm, vă implorăm, suspina ea. De ce nu a venit soțul tău? A întrebat Irina indiferent. Păi, se rușinează. Îl chinuie remușcările de conștiință. Atunci a fost atât de neplăcut cu voi, a suspinat cârciuma. Asta e adevărat. Mulțumesc, Maria, m-a salvat, a intervenit Irina. Oh, da, Maria, o fetiță atât de bună, a bâigeuit Alea Stepanovna. Da. Numai că nu putem să-l ajutăm pe fiul tău, chiar dacă am vrea. El este un criminal în fața legii, noi nu avem putere aici. Mama cartofului plângea cu hohote, dar Irina a zâmbit și închis ușa în fața ei, preferând să nu asculte blestemele care cădeau asupra ei. Era convinsă că fiecare criminal trebuie să primească pedeapsa meritată, iar Victor o susținea pe deplin în acest sens. Au trecut încă câteva luni până când totul s-a așezat complet. Iana, pleci undeva? A întrebat Irina, care stătea în sufragerie. Da, mă întâlnesc cu Alexei la cinema, a zâmbit fata. Numai la cinema? S-a mirat Irina. Da, apoi vom mânca înghețată și ne vom bucura de apus. Dar tu ce citești? Ce revistă? A întrebat Iana pe mama ei. Da, mă uit la idei pentru interior. Vreau să schimb totul, să fac mai simplu, căci această luxură mă apasă. Iana a zâmbit și a trimis mamei un sărut în aer. Da, acest tur de cerșetori le-a schimbat mult. Se pare că au primit totuși premiul lor cel mai important.